Vă salut! În episodul de astăzi voi arăta 3 modalități de a selecta acțiuni pentru portofoliu. Voi exemplifica pe contul meu de la brokerul Tradeville, pe contul meu de la brokerul XTB și pe site-ul Finviz. Pe Tradeville voi arăta cum putem alege acțiuni românești și pe XTB voi selecta acțiuni de pe piețele externe. Hai mai întâi să vedem ce se întâmplă în prezent. Sunt Cătălin Iamandi și voi face o scurtă analiză valabilă pe 13 decembrie 2023, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Săptămâna asta putem vedea în calendarul economic câteva evenimente importante. Chiar astăzi avem Federal Funds Rate în SUA și mâine Main Refinancing Rate la European Central Bank. Rata dobânzilor de politică monetară rămâne deocamdată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Așa arată toate companiile listate pe piața SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 59%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 58% și sub medie 42%. Observ că piețele sunt pe creștere. Indicele VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind la un nivel scăzut. Indexul Fear and Greed este la 68, o valoare ce indică lăcomie. Concluzia analizei este că, deși majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv, noi suntem într-un regim de restrângere a masei monetare prin stagnare ale dobânzilor la niveluri destul de ridicate și retrageri de capital de către Banca Centrală a SUA, adică quantitative tightening. Nu sunt consultant financiar. Informațiile furnizate în această prezentare reprezintă opiniile personale și nu trebuie privite ca sugestii de trading sau investiții. Înainte de a începe să analizăm acțiuni, este important să ne definim obiectivele de investiții. Acestea ne vor ajuta să ne concentrăm cercetările și să luăm decizii mai bune. Câteva întrebări pe care trebuie să le punem pentru a vă defini obiectivele. Cât de mult risc sunteți dispus să vă asumați? Acțiunile individuale sunt mai riscante decât ETF-urile. Cât de mult timp sunteți dispus să investiți? Acțiunile individuale necesită timp pentru a fi la curent cu știrile și a analiza rapoartele financiare. Ce tip de venituri vă interesează? În cazul meu sunt taxat pe venituri din dividende și administrarea activă a portofoliului. Obiectivele de investiții pot fi pe termen scurt, mediu sau lung. Dacă doriți să obțineți venituri pe termen scurt, trebuie să căutați companii cu prețuri volatile. Aceste companii sunt mai susceptibile de a experimenta creșteri sau scăderi rapide ale prețurilor, ceea ce vă poate oferi oportunități de a câștiga banii rapid. Cu toate acestea, este important să fiți conștienți de riscul mai mare asociat cu investițiile pe termen scurt. Dacă doriți să obțineți venituri pe termen lung, trebuie să căutați companii cu potențial de creștere. Aceste companii sunt cele care au produse sau servicii inovatoare, care au o piață în creștere și o echipă de management puternică. Creșterea veniturilor și a profiturilor acestor companii va duce în general la creșterea prețurilor acțiunilor lor în timp. Odată ce vă definiți obiectivele, trebuie să faceți cercetări cuprinzătoare despre companiile în care vă gândiți să investiți. Acest lucru vă va ajuta să înțelegeți situația financiară și operațională a companiei și să evaluați potențialul acesteia de creștere. Analiza fundamentală a companiilor se concentrează pe situația financiară și operațională a companiei. Factorii care sunt luați în considerare în analiza fundamentală includ raportul preț-câștig. PE este un raport care compară prețul unei acțiuni cu câștigul pe acțiune al companiei. Un raport PE mai mic înseamnă că acțiunea este mai ieftină decât câștigurile sale. Cu toate acestea, este important să rețineți că un raport PE mai mic nu înseamnă neapărat că acțiunea este o investiție bună. Rezultatul PE reprezintă numărul de ani necesar pentru ca prețul plătit în prezent pentru o acțiune să fie recuperat din profiturile acesteia, în cazul în care profitul rămâne la un nivel constant următorii ani.
Raportul preț-venituri, Price per Sales, este un raport care compară prețul unei acțiuni cu veniturile pe acțiune ale companiei. Un raport Price per Sales mai mic înseamnă că acțiunea este mai ieftină decât veniturile sale. Raportul preț per cash flow este un raport care compară prețul unei acțiuni cu fluxul de numerar pe acțiune al companiei. Un raport price per cash flow mai mic înseamnă că acțiunea este mai ieftină decât fluxul său de numerar. Marja brută este procentul din veniturile companiei care rămâne după ce se scad costurile de producție. O marjă brută mai mare înseamnă că compania este mai eficientă în producerea și vânzarea produselor sau serviciilor sale. Marja operațională este procentul din veniturile companiei care rămâne după ce se scad costurile de producție, costurile de vânzare și distribuție și alte cheltuieli operaționale. O marjă operațională mai mare înseamnă că compania este mai eficientă în gestionarea operațiunilor sale. Marja netă este procentul din veniturile companiei care rămâne după ce se scad toate costurile și cheltuielile. O marjă netă mai mare înseamnă că compania este mai profitabilă. Creșterea veniturilor este un indicator al faptului că compania se extinde și are succes. O creștere a veniturilor mai mare este de preferat. Creșterea profiturilor este un indicator al faptului că compania este profitabilă și că își îmbunătățește rentabilitatea. O creștere a profiturilor mai mare este de preferat. Companiile care oferă produse sau servicii inovatoare au un avantaj competitiv și sunt mai susceptibile de a crește pe termen lung. Căutați companii care investesc în cercetare și dezvoltare și care lansează produse sau servicii noi în mod regulat. Este important să evităm companiile cu probleme financiare care sunt implicate în scandaluri sau care se confruntă cu concurență puternică. Evitați companii cu datorii ridicate, fluxuri de numerar negative sau profituri în scădere. Sunt de evitat și companiile care au fost implicate în scandaluri, cum ar fi fraudă sau corupție. La brokerul XTB, pe platforma Xstation, putem alege acțiuni pentru portofoliul de la tabul Analiză de piață, Stock Scanner. Îmi place că există niște filtre predefinite și putem alege filtrul Ben Graham, Blue Chips, companii ciclice, de creștere sau High Dividend Yield. Filtrele se pot ajusta foarte ușor, putem alege companii din toată lumea sau doar din anumite țări, cum ar fi SUA. De asemenea, putem alege o industrie anume. La brokerul TradeView putem selecta pentru portofoliu companii din România, dar și din străinătate. Avem pe pagina de pornire, în partea stângă, un meniu și la secțiunea cotații și rapoarte, la acțiuni, găsim Stock Screener. Este un instrument de analiză ce permite căutarea acțiunilor listate la BVB și pe Nasdaq după o serie de indicatori. Îmi place că la Help găsim definițiile și formulele indicatorilor. Ajută la înțelegerea diferiților multipli de preț. După părerea mea, cel mai complet mod de a selecta companii în funcție de caracteristicile pe care le au poate fi găsit pe site-ul finviz.com. Este un site care oferă gratuit o mulțime de informații despre piață și acțiuni. Intrăm la Screener și începem să introducem filtrele pe care le dorim, în funcție de ce gen de companii dorim să găsim. Site-ul este bine organizat, putând să alegem o mare varietate de filtre din submeniurile descriptiv, fundamental și technical. Acest episod nu este sponsorizat de niciunul dintre brokerii menționați. Am prezentat soluțiile pe care le folosesc eu, site-urile unde am cont de peste 2-3 ani și prezintă încredere pentru mine. Aștept cu interes comentariile voastre. Cum vă selectați companiile din portofoliu? Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate de creștere personală și financiară. Activați clopoțelul pentru a fi notificați când postez un episod nou. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!